You call in my life, you break the line, I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time, I'm falling for you. And tell me your secrets, I will tell you my secrets. We are different polos, but I like it. Salutare tuturor! Salut! Suntem bucuroși să vă anunțăm că avem primăvara și peste Cluj. Și în sfârșit avem vreme frumoasă. Da, și noi plecăm din Cluj. Cum ne șade nouă bine, ne-am pus valiza. Și chiar am plecat cu valiza astăzi, ne-am pus-o în portbagaj și mergem să vizităm o nouă zonă a țării, cam neumblată de noi. Dar, înainte de asta, vrem să vă dăm o veste. Suntem foarte bucuroși să vă anunțăm că Toyota s-a alăturat demersului nostru exact, de a promova zone frumoase din țară. Așa că astăzi o să mergem către Oradea cu o Toyota CHR hibridă. N-am condus niciodată o mașină hibridă, o să fie prima experiență de acest tip pentru noi și suntem foarte entuziasmați. Exact. Avem Mergem mai să multe descoperim motive. un oraș despre care am auzit numai lucruri bune în ultima perioadă, dar o să Mai vedem ales- noi cu ochii noștri. Mai ales că în ultimii ani s-a dezvoltat bine de tot, așa am auzit. Dar vedem ce surprize ne așteaptă astăzi. Da, hai să ne urcăm în mașină și plecăm către Oradea. Deci, Vlad, după o jumătate de oră de condus, ce ne poți spune? Pot spune doar că e bine. E bine? Da, chiar merge foarte bine. Bine, la început era un pic dubios, mai ales când funcționează doar motorul electric. Pentru că la hibrida asta are un motor electric și un motor termic. Modelul ăsta are un motor termic pe benzină de 2 litri. Și când funcționează doar motorul electric, nu auzi nimic, știi? Cum ești obișnuit tot timpul să auzi motorul, Da, da, da. era puțin ciudat, dar după aia te obișnuiești. Da. Și acum pe serpentine chiar am testat-o puțin. Foarte stabilă. Și foarte, foarte stabilă. Și spațioasă. Confortabilă, spațioasă, da. Bine ați venit în Oradea! Am ajuns în sfârșit după un drum de 2 ore și 20 de minute. Am mers cam încet, se pare. Suntem super impresionați de cum arată locul Centru. acesta. Centru, da, exact. Suntem Suntem- în Piața Unirii. Zboară părul, nu mai rezistă. N-are nimic. Avem un pic de vânt, dar facem așa un 360 aici în Piața Unirii din Oradea. Nu prea Da. avem oameni în jurul nostru. Și ne-am dat măștile cât să ne vedeți un pic, după care o să Ne mascăm. ne mascăm și pornim să explorăm așa mai în detaliu. Da, chiar vrem Orașul. să vedem cum arată Oradea și nu doar centru. Exact. Că am auzit multe lucruri despre orașul de aici de pe malul, Crișului. dar până acum un mare like. Și Da. Și vremea Așa. e super bună, deci e foarte fain, mulți oameni. Pare destul de... animat astăzi. Animat, da. Păi na, e și weekend. Exact. Și așa ca o paranteză, dacă vii în Oradea, nu te poți plânge că nu găsești locul de parcare. Chiar aici în centru ai o parcare subterană de Da. pe vreo 3-4 nivele, nu știu exact cât e. Oricum, câteva sute de locuri, am parcat super liniștiți și e 3 lei pe oră. Da. Așa, primul aspect. Exact. Vii, parchezi în centru și o iei la pas. Începem turul orașului cu una dintre clădirile importante ale acestuia și anume Primăria orașului. Mai exact, clădirea Primăriei a fost construită la începutul anilor 1900 prin îmbinarea a două stiluri arhitecturale, eclectic și renascentist. Chiar vis-a-vis de Criș, tot parte din clădirea Primăriei este și turnul Primăriei, care are o înălțime de 50 de metri și care în mod normal se poate vizita. Însă acum, din pricina faptului că este în renovare și este șantier în lucru, nu este permis accesul vizitatorilor. În spatele meu puteți observa Palatul Episcopiei Greco-Catolice. Este o clădire care s-a construit aproximativ în aceeași perioadă în care s-a construit și Primăria, la începutul anilor 1900, și are cam același stil arhitectural. Povestea însă impresionantă despre clădirea aceasta este că în august 2018 a ars aproape în întregime și reconstrucția ei s-a făcut într-un timp aproape record
prin colaborarea autorităților. Nici Palatul Episcopal nu se poate vizita în interior, așa că am hotărât să venim aici în Piața Unirii. Andreea face un set de poze pe la clădiri și ne uitam că e așa o atmosferă foarte relaxantă, ca o atmosferă de vacanță. Toate terasele sunt pline, lumea se plimbă, bine, și vremea asta foarte, foarte bună, erau 14 grade când am ajuns. Și turul nostru în Piața Unirii din Oradea se încheie cu Palatul Vulturul Negru, care de altfel este și cea mai monumentală clădire al stilului Art Nouveau din Oradea și probabil din întreaga Transilvania. Chiar acolo în față avem intrarea în pasajul cu același nume, Vulturul Negru, și o să mergem să vedem ce găsim în interior. A fost construită doar într-un an, între 1907-1908. Spațiile au devenit spații comerciale cu timpul și s-au închiriat pentru cluburi, cafenele, restaurante. Ce s-ar putea face aici? Cred că se transforme tot într-o galerie comercială, dar cu magazine. Cum ar fi magazine de haine, știi? Da. Nu știu dacă ar fi un fel de galerie, ca la Milano, nu? Da, dacă ar fi interes să vină branduri mari și să fie doar magazine cu haine și în exterior să fie terase și așa mai departe, ar arăta mult mai bine. Dar acum, chiar acolo la intrare era un bar, dar în rest toate spațiile astea sunt goale. Uite ce fain Tot. se vede vulturul acolo, vezi? Da, mamă, chiar se vede. Uitați acolo sus. Impresionant. Și acolo, la intrare pe dreapta, e acea terasă și în rest toate spațiile astea sunt goale. Și acum nu e cea mai bună perioadă economică să închiriezi un spațiu de genul ăsta, mai ales că toate cred că au suprafețe foarte mari. Hai pe aici. Acolo, dacă am merge, ieșim în partea spre Crișul Repede. Vezi ce fain? Wow! Lumina, e foarte puternică lumina. Din pasajul Vulturul Negru am ieșit pe o stradă pietonală aici în Oradea, cu o grămadă de terase, cafenele. Exact. Și n-am rezistat tentației și am băut și noi o cafea. Bineînțeles. Să ne mai trezim așa, să ne mai dezmeticim. Noi ne-am lăsat vrăjiți așa de centrul Oradei. Îi dăm un mare like și cred că o să rămânem peste noapte. da, încă ne gândim, vedem. Am vrea să stăm o noapte, dacă tot ne place atât de mult, Da. poate mai petrecem o noapte aici. Dar tot ne plimbăm, vizităm. Ni s-a făcut și un pic de foame și mergem să luăm o gustare, nu? Da. Poate găsim de pe aici prin jurul centrului ceva, pentru că la terase, acolo unde se servește și mâncare, e plin, foarte aglomerat și doar pe bază de rezervare poți. Exact. Da. Noi nu avem rezervare, așa că mergem să căutăm așa un loc mai rapid și după aia ne continuăm plimbarea prin Oradea, nu plecați. Dar nu, că mai avem câteva locuri pe listă pe care vrem să le vizităm. Încercarea numărul 1 țeapă. Da. Era acolo ceva cu bagel, sandwich-uri oarecum și am zis să fie așa rapid, să mai avem timp să vizităm, dar nu aveau locuri de roc în interior și n-am putut sta. Da. Nici terasă. Ciudat un pic, da. Cum? Era un pic ciudat. Cam da. Așa că ne continuăm căutarea. Până la urmă o să găsim ceva. Am venit dinspre Piața Unirii, am traversat Crișul, practic, și am ajuns într-o zonă care acum se reabilitează, se renovează, da. Și ne dădeam Deci seama că... o Oradie nouă, Da. o altă Oradie. Astăzi vorbeam că în câțiva ani cu siguranță Oradea va fi un punct important pe harta turistică a României. Deja de câțiva ani încoace a început să fie un oraș cât mai vizitat, dar sunt semne că o să arate din ce în ce mai bine. Chiar acolo în față avem teatrul de stat. Ce faină clădirea asta de pe colț în față. Toate, da. Și aici astea. Super frumos. Și da, mai sunt, uite, care urmează să fie reabilitate acolo în față. Noi încă nu căutăm un loc în care să mâncăm, dar ne-am lăsat iarăși purtați așa de peisaj Ne-a trecut foamea. și am uitat încotro. Probabil că în 2-3 ani și toată zona asta o să arate ca și Piața Unirii. Da, Așa, încet, pas cu pas. bun. Aici cel mai instagramabil punct din toată Oradea, bănuiesc.
Palatul Moșcoviț se numește. Nu cred că se poate vizita în interior, așa ai Vlad? Nu, de albastru ăsta cu care e văruită, vopsită clădirea, e sfură ochii, efectiv. Stă lumea la coadă să-și facă poze. Da, oamenii stau la coadă să-și facă poze aici. Ăsta este iadul tuturor băieților care vin însoțiți de iubite în Oradea. Calvarul, sau cum ai zis? Da, ești pregătit? Nu, încă nu. Încă nu? Ne uităm cum fac ei. După seria de poze acolo la clădirea albastră, am găsit aici în lateral o terasă. Andreea, ce ți-e la bun? O piadina cu prosciutto și Philadelphia. E foarte mare, uriașă. Iureașă. Mai ales asta. Uitați. Mea cu piept de pui și interiorul are și cartofi. Interesant. Cum? Shawarma. Nu chiar. Hai, poftă mare. Poftă mare. Ne-am pus în mișcare din nou. Tot cu sarlă în față. Exact. Pe tot ce ați văzut acolo am plătit 60 de lei. Da. Pe scară de la 1 la 5 cât ai dat? 3. 3. N-am mâncat chiar așa bine. 3 jumătate. Nu a fost foarte Ori n-am bun. ales eu cea mai bună variantă, pentru că am foarte multe... Eu sigur n-am ales. Piadina mea, Gata, shawarma. piadina mea românească era cu porumb, pui, sos, cartofi. Deci eu n-am făcut alegerea bună, sigur. Nu, în fine. Asta e. Ideea este că ne îndreptăm către următorul obiectiv turistic de pe lista noastră și abia așteptăm să ajungem. Trebuie să traversăm înapoi strada Republicii, pentru că capătul străzii va trebui să facem la stânga, nu? Da. Mai mergem 2 minute și facem stânga și o să vedeți. Am auzit că e foarte fain locul ăla. Am ajuns în locul în care ne doream să venim și să vizităm. Se numește Casa Darvas la Roșe. Numele provine de la fondatorul, practic constructorul casei, un afacerist evreu, împreună cu asociatul său elvețian. În momentul de față, casa este un muzeu al stilului Art Nouveau aici în Oradea. A fost redeschisă în august 2020 după un amplu proiect de reabilitare și din ce am văzut se poate vizita și în momentul de față. O să încercăm să mergem și noi în interior să vedem cum arată. Zona din față este momentan în renovare, dar asta e un semn bun. Hai să vedem dacă reușim să intrăm, cât ne costă biletul și dacă putem filma ceva înăuntru. Andreea, cum ți s-a părut la muzeu? Foarte frumos. N-am putut să filmăm, bineînțeles. Ne-a zis doamna că putem doar să facem niște poze, așa că o să vă povestim un pic ce am văzut în interior și o să vă punem câteva poze peste imagini. Peste ce vorbim noi, de fapt. Simplu, e structurată clădirea pe 2 nivele care pot fi vizitate momentan. La parter acum era o expoziție de parfumuri. Da, e o expoziție temporară. Exact. Iar la etaj este muzeul pe care îl puteți găsi permanent, și anume cel al Art Nouveau-ului. Da, cum arăta casa la acele timpuri. Exact. Și ne spunea domnul de acolo, piesele de mobilier nu sunt cele originale, sunt de pe la anii 1930 și au încercat totuși să redea acel aspect. Exact. Și până când? În urmă cu câțiva ani, da. era locuită de familii. Până practic. acum 7-8 ani stăteau oameni acolo, după aia primăria a cumpărat clădirea și a renovat-o pentru un program european. Și acum chiar arată foarte, foarte bine. 10 lei am plătit pentru intrare. Da. Iar la primul etaj, așa cum spuneam, sunt redate diverse camere dintr-o locuință, nu știu, o cameră de zi, baie, sufragerie și așa mai departe. Exact. Bun, hai să vedem ce mai găsim. E bine, chiar de acolo din centru ne-am teleportat cu Vesel mobilul și am mers, nu știu, undeva la 3-4 minute, nu? Puțin oricum. Da, chiar foarte puțin. Și în Oradea, ca și în Târgu Mureș și mai ales în Alba Iulia, avem parte și de o cetate. Exact. Și mi se pare că forma ei seamănă, la scară mai mică, ce-i trebuie, dar seamănă cu cea din Alba Iulia. Cred că e în formă de stea. Sper să nu Uite, greșesc. aici pe poartă e forma. Da. Pe accesul interzis. Accesul interzis, probabil cu autovehiculul, cu mașina, dar... Da. Și dacă vreți să veniți între 7 și 7 dimineața, sunați aici și se rezolvă. Hai să intrăm și noi să vedem cum arată cetatea din Oradea. Uite, este o hartă acolo, vezi? Sincer, prima dată când am zis că venim weekendul acesta în Oradea, nu ne-am gândit că o să ajungem și în cetate. Da, deci noi am intrat... Pe unde am intrat, Andreea? Nu știu, aici. Cred că pe aici, pe undeva. Cred.
Acum încercam să ne dăm seama, dar nu prea ne-am prins. Momentan, cetatea găzduiește Facultatea de Arte și Design și mai sunt 2 expoziții. Și un restaurant, văd. Da, uitați, în partea aia acolo e un restaurant și cam atât. Cred că tot așa, ca și la Târgu Mureș, un loc în care vin oamenii să se relaxeze, efectiv să se plimbe. Mai vii așa într-o plimbare, da. Exact. Altceva nu ai ce să faci. Nu știu dacă se organizează ceva evenimente, poate uneori în incinta se organiza, de fapt. Da. Acum nu știu. Uite, avem aici Muzeul Orașului Oradea, dar hai să vedem dacă e deschis. Oricum, mult mai multă lume în centru față de aici în cetate. Doar așa, 2-3 turiști rătăciți ca și noi. În rest, nimeni. Deci, stai, Andreea, pe aici ar trebui să fie muzeul. Uite aici. Caserie informații. Fugi și întreabă dacă putem vizita ceva. Am fost, am vorbit, am rezolvat, nu se poate. Cum am intrat, așa am și ieșit. De ce, Andreea? Povestește-ne. Este deschis, dar până la ora 4. Și noi n-am fost cuminți astăzi și am venit la La 4 și 4:40. Da, până la ora 4 se dau bilete și până la ora 5 e deschis practic muzeul, adică mai ai o oră să vizitezi după ce... Păi, dar nu-i nimeni pe aici, tu vezi? Suntem numai noi în cetatea din Oradea. Vă mai facem așa un tur 360 de grade aici, că am mai ajuns într-o piață. M-ai lăsat pe mine singur. Dar nu-i nimeni. Probabil că astea sunt clădirile care găzduiesc universitatea, eu așa zic. Da, probabil că... Și în față mai este și o catedrală. Cred. Catedrală catolică. Da. Deci, da. Cam atât. Cam atât, dar nu mă așteptam să fie atât de gol, sincer îți spun. Am traversat toată cetatea și am ieșit pe la poarta de est. Hai, Andreea, mai aproape, hai. Hai aici. Admiram peisajul. Noi spunem că Oradea este o destinație așa de city break. Poți să stai o noapte, două, ai ce să faci. Dacă Da. vrei, poți să mergi și lângă Oradea, la Băile Felix. Exact. Sunt locuri de explorat în jur și cu siguranță mai sunt multe și în oraș pe care nu le-am acoperit Bifat noi. astăzi, da. Dar per total orașul ne-a surprins într-un mod plăcut. Nu ne așteptam să fie așa frumos centru, da. Centru e foarte bine pus la punct. Acum când mai te duci așa stânga-dreapta, mai sunt locuri Mai sunt care zone care nu, urmează se să lucrează. fie reabilitate, probabil, da. se lucrează și e așa un oraș al contrastelor. Adică ești într-o zonă, în partea stângă e toată renovată, e frumoasă și partea dreaptă de acum începe. Asta e experiența noastră de astăzi din Oradea. Dacă v-a plăcut acest video, noi vă așteptăm cu un like și ne auzim jos în comentarii. Exact, ne puteți spune ce alte zone din România v-ar plăcea să vedeți la noi pe canal Dar totuși așa un pic mai aproape de Cluj. și noi să Glumesc. încercăm să fim mesagerii. Și în fiecare weekend să acoperim o altă zonă și Da. în câteva luni să fim peste tot în România. Exact, acum o să ne întoarcem către Vesel Mobil. Da, până data viitoare aveți grijă de voi și fiți întotdeauna Cei mai veseli. pa, pa! Pa!